Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. La baza pachetului avem așa, 10 de spade, 5 de spade, cavalerul de monede. E un moment aici în care, uite, e un oarecare stres, da? Poate e vorba de un compromis, poate are legătură și cu o perioadă în care simți așa că din punct de vedere energetic poate te simți la pământ. Pentru unii mai văd aici, bineînțeles, și un moment în care, uite, e o persoană supărată, e o persoană tristă aici pe care eu o văd. Mai poate să însemne și faptul că cineva profită de o anumită poziție în care se află, da? Cineva de prin jurul tău. Pentru tine avem lumea, deci un moment în care, uite, ești în lumea ta, ești acolo unde trebuie, lumea poate să reprezinte și o eliberare karmică, lumea poate să reprezinte și o bucurie pentru sufletul tău, lumea de asemenea poate să reprezinte și o călătorie îndepărtată, da? Poate să însemne și că un capitol se închide în viața ta. Hai să vedem despre ce e vorba cu lumea, ce trebuie să știi. Și avem așa, 6 de monede, 8 de bâte. Da? Deci o propunere aici, fie legată de muncă, fie poate să fie un moment în care primești un răspuns pozitiv legat de bani. De asemenea, poate să fie vorba și despre o perioadă în care se găsește aici un echilibru din punct de vedere energetic. Mai vreau o carte. Da, avem roata destinului și moartea, o legătură cu un scorpion. Mai avem și alte zodii fixe, Taur, Leu, Vărsător. Poate să fie și o reticență la schimbare, văd eu, pentru că e un moment profund transformator pentru tine. E un moment în care schimbi ceva, renunți la ceva, mergi în altă direcție a vieții tale. Pentru casa ta avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară, dar e un moment în care simți nevoia de singurătate. Poate simți nevoia să stai singur sau singură. De asemenea, văd niște sfaturi înțelepte pe care le primești de la oamenii din jur. Mai putem să discutăm cu ermitul aici și despre o perioadă în care ești mai tăcut sau mai tăcută. Hai să vedem despre ce e vorba cu ermitul. Asul de monede, 5 de bâte. O șansă, o ofertă. Poate să însemne aici pentru casa ta și o perioadă agitată. Poate să însemne de asemenea și faptul că poate ești agitat, fie în legătură cu ceva nou ce-ți cumperi pentru casă, fie e ceva legat de un nou început, o nouă etapă. Hai să mai vedem o carte. Avem diavolul, o conexiune cu un capricorn. Poate să fie o reticență la schimbare, văd aici, a ta, în legătură cu această noutate pe care eu o văd. Deci tu ești într-un moment de transformare din punct de vedere karmic. E ca și cum soarta, universul, destinul a decis ceva pentru tine. Da? Și în momentul de față e ca și cum e nevoie să accepti. Poate să fie și un compromis în privința căruia tu stai, te gândești, analizezi. Avem și 10 de bâte. Uite, e și o responsabilitate mare pe care o duci în spate. Da? Sunt și multe lucruri aici pe care eu le văd. Poate să fie, uite, și o perioadă în care tu începi să vezi cam ce te apasă în casă, în familie, cam ce e apăsător pentru tine în viața ta. În curând avem luna, o legătură cu zodia Pești. În curând văd aici o legătură cu o femeie misterioasă, secretoasă. În curând luna aici poate să reprezinte, bineînțeles, și o veste
care întunecă puțin atmosfera. Poate să fie și o perioadă de confuzie, poate să fie o perioadă de mister, cineva care, știu eu, are niște jocuri aici, da? Că luna totuși înseamnă și minciuni, da? Înseamnă și dependențe și lucruri ascunse. Hai să vedem în curând. În curând avem turnul 5 de monede, 3 de cupe. Persoană care izbucnește, cineva care pleacă, fuge, poate să însemne și o problemă de sănătate a cuiva, dar poate să însemne și o oarecare agitație. Agitația asta, uite, poate avea legătură cu niște femei sau niște oameni din jurul tău. Cavalerul de monede, 6 de cupe. Poate la o vreme de seară să fie o veste trăsnăt pe care o primești de la cineva. Cavalerul de monede, 6 de cupe. Deci poate să fie o propunere pe care o primești, poate din punct de vedere financiar pentru unii. Dar e și ca o dovadă. Cavalerul de cupe. Poate să fie și o propunere de dragoste sau cineva care te sună, te contactează, cineva care vrea să se apropie de tine. În viitor avem 3 de bâte. Uite, urci. Da? Urci, avansezi. În viitor văd aici un drum scurt pe care îl poți face. O primă victorie, o primă bucurie pe care o ai. Hai să vedem în viitor. 10 de spade. Deci e o durere, da? Sau e o problemă a cuiva. Cineva care dă la spate ceva, cineva care suferă, care pleacă. Justiția, puterea, o legătură cu zodia balanță, zodia leu. Deci e ca o luptă aici, dar e și ca un moment de dreptate. Deci se face dreptate într-o luptă, într-o gelozie, într-o situație complicată, tensionată. Lumea, 4 de monede, 2 de cupe. Deci din nou a apărut lumea aici. Deci e o hotărâre, zic eu, în privința căreia e bine să nu te opui. În curând. Și avem regina de cupe, 8 de cupe. Uite, o legătură pentru unii cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Este vorba despre o persoană care dă la spate ceva, renunță la ceva, abandonează un anumit lucru. Ce nu știi tu? 2 de bâte. Cineva cu 2 perspective. O persoană care se uită în 2 direcții. Poate să însemne aici o decizie pe care cineva o are de luat. Poate tu nu știi ceva legat de zona străinătății sau ceva legat de un drum lung. Pentru unii poate să însemne și o persoană care își face planuri aici pe un termen foarte lung. Sau poate să însemne și cineva care te privește de la distanță. Ce nu știi tu? Hai să vedem. Cei cu 2 de bâte. Cineva care are 2 perspective. Și avem 9 de cupe, 8 de monede. Deci poate să fie o hotărâre legată de muncă, dar văd aici o persoană împlinită, mulțumită. Ceva ce se stabilește pe un termen foarte lung. Temperanța, pajul de monede. O legătură cu un săgetător mai avem. Cineva, uite, care te studiază, cineva care te analizează. Cineva care își dorește poate împăcare sau colaborare cu tine, mai poate să însemne, dar din nou avem, uite, lumea și 4 ăsta de monede. Deci e o hotărâre cumva care se ia undeva și care nu mai ține de tine. Hai să vedem. Ce nu știi tu?
dorința și copilul. Cineva care își dorește un nou început. Cineva care își dorește să te cunoască mai bine. Este o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine. Mai vreau o carte. Scrisoarea și judecata. Deci e o decizie care s-a luat deja undeva. Sau cineva care s-a hotărât să plece într-o vacanță. Sau cineva de la distanță care a luat o hotărâre în legătură și cu o iubire nouă, o pasiune nouă. Avem bărbatul. Deci e cineva care are o pierdere, cineva care are o părere de rău. Este vorba despre o persoană care se uită foarte mult spre trecut. Poate e un personaj aici, uite, cu această carte, care a pierdut ceva la viața sa. O relație, o casă, un loc de muncă, o persoană dragă, da, o prietenie. Cineva care tot se uită spre trecut aici. Ce nu știi tu? Mai vreau o carte. Avem bani puțini. Ești cineva care, nu știu, și-a pierdut încrederea. Avem o femeie. O femeie, cadoul, văduvă, o bucurie neașteptată, veste, căsătorie, deci noroc. Parcă e cineva aici care îți propune ceva din punct de vedere financiar. Pe neașteptate, cavalerul de cupe, pe neașteptate o invitație la dragoste pe care o primești. Tot pe neașteptate văd pe cineva care poate vine către tine. E vorba de o persoană cu sufletul deschis, e vorba de o persoană care e foarte iubitoare, e foarte blândă. Tot cavalerul de cupe poate să reprezinte și un personaj foarte creativ în același timp, văd eu. Pe neașteptate. 4 de bâte, cavalerul de spade. Deci cineva care e foarte hotărât aici, da? Și te invită undeva. Sau poate să reprezinte și cineva care e foarte direct. Ia uite, avem împăratul. Avem așa, împăratul, pajul de bâte, 3 de bâte. O legătură cu un berbec. Dar ce văd eu aici e o persoană foarte hotărâtă. Care fie vrea să te cunoască mai bine, fie persoana aceasta vrea să se apropie mai mult de tine. Soarele, o legătură cu un leu, deci poate să fie un șef, un lider sau o șefă pentru bărbați, o persoană importantă. Dar văd aici un succes, ceva ce se întâmplă foarte brusc. Pe neașteptate. Ia să vedem. Dragoste. Dragilor, deci pe neașteptate aici dragostea plutește în aer. Pe neașteptate, ce văd eu. Mai vreau o carte. Și avem speranță și întâlnire. Deci cineva care speră să te întâlnească. Cineva care speră să se apropie de tine. Poate să fie o nouă iubire pentru cei mai mulți dintre voi. Ce o să te mire în toată povestea aceasta? 7 de cupe. Un vis care devine realitate. Sau ce o să te mire poate are legătură cu mai multe opțiuni pe care le ai. Fie legate de partea profesională, fie legate de viața personală, dar poate să însemne și o persoană care nu vede lucrurile clar, cineva care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Hai să vedem ce o să te mire. Cinci de cupe, faetonul, o legătură cu zodia Rac.
persoană care are o problemă aici, cu un drum, cu o mașină. Poate să fie vorba și despre niște promisiuni, iluzii, dar totuși văd aici o persoană cu o părere de rău, e o persoană cu o pierdere. Ce o să te mire? Mai vreau o carte. 9 de monede, da? Deci poate are legătură cu banii. Dar pe de altă parte văd și o persoană care e foarte stabilă din punct de vedere material. Luna, deci din nou Luna, o legătură cu zodia Pești. Regina de bâte, poate să fie cineva aici, o rivală sau o persoană care face jocuri sau o persoană care, știu eu, nu are mintea foarte clară și atunci spune niște lucruri ciudate. 4 de spade. Poate se întâmplă ceva într-un weekend, undeva într-un moment de relaxare sau cineva care vrea pauză, cineva care vrea să se relaxeze. Hai să vedem ce zice și oracolul sau tarotul meu. Casă străină, noroc mare și scrisoare. Deci poate are legătură cu o veste de la o instituție, o veste legată de o firmă, o veste legată de o casă mare, o casă importantă. Dar e și un risc aici, dar eu văd că e cu noroc. Uite, ești lăudat, onorat în toată povestea aceasta. În urma unei ședințe, în urma unei adunări. Mai vreau o carte. Avem un bărbat tânăr cu gelozie și o companie plăcută. Văd un bărbat aici care e puțin gelos din fire sau o persoană care e geloasă în legătură cu această întâlnire. Mai vreau o carte. Mai avem așa, bărbat matur și noroc. Și eu văd aici că e ca și cum ați avea mai multe opțiuni. Sau poate să însemne și un noroc care apare printr-o persoană cu responsabilitate. Da? Sau poate să fie o firmă, o companie cu nume masculin. Dar ce văd eu aici e noutăți plăcute, ești lăudat, onorat și noutate la drum lung. Deci e cumva o veste care, repet, e ceva ce se pregătește la distanță de tine. În altă țară, în alt oraș, poate sunt persoane care sunt mai distante de tine din punct de vedere energetic sau poate chiar fizic. Hai să vedem ce zice acest oracol. Vreau o carte. Avem praful diavolului, da? Avem 15, numărul 15 și avem a te elibera de stagnare. Deci cred și cum tu aici nu trebuie să mai stagnezi, trebuie să faci mișcare, trebuie să acționezi, trebuie să faci lucruri. E o schimbare binevenită. Uite, avem grădina lui Venus, foarte frumos, odihnă și renaștere, reînnoire. Frumos. Deci eu cred că e vorba de o realizare mare. Venus, uite, reprezintă feminitatea, reprezintă frumusețea, abundența. Și avem adaptabilitate. Da? Deci este și despre a te adapta în această situație. O să cer un mesaj din acest oracol în încheiere. Avem perlă, inocență, frumusețe, sinceritate. Foarte frumos. Deci e ca și cum viața îți oferă astfel de persoane în jurul tău. Și mai avem un parfum aici, amintiri, sentimente, așteptări. Deci pot fi oameni sinceri, da? Din jurul tău.
Și din nou a ieșit parfumul ăsta, dar mi-a ieșit norocul. Deci noroc, protecție, încredere. Deci tu aici ești foarte protejat. E ca și cum inocența aceasta, puritatea aceasta îți sunt protejate. Apoi avem candelă, da, sau lumânare, dorință, vindecare, succes, sănătate avem și apoi avem lacrimi, da, realizare, acceptare. Foarte frumos. Cineva care acceptă. Și avem și sabia. Sabia care, uite, e putere, intelect și manifestare. Mai iau o singură carte, să mă conving eu. Am cerut elementul central din această situație și mi-au ieșit două cărți, atenție. Prima este un laur, un succes, faimă, victorie. Apoi avem mare, mister, calmitate și speranță. Deci e un succes aici în legătură cu a calma, nu știu, o relație, o prietenie, o situație anume. Deci se așterne liniștea și pacea, ce văd eu aici. Și avem leul, putere, regalitate, autoritate. Deci poate e vorba de un lider, de un șef. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.